Salutare lumea, sunt eu, Logo și astăzi suntem pe multiplayer partea a doua. Do you want my YouTube channel? Îl ajutăm pe domnul cel zâmbitor chiar acum. Did anyway. I'll write it anyways. Hai, când vine. Așteptăm. Let's wait. Come on. Oh, fuck, mama celălalt. Sau n-a fost la... Stați-mi, doamne și doamne, că ceva miroase urât. Oțet. Doamne, ce părinți am să curețe cu oțet. Așa e mai bine, doamne și domnilor. Așa. Așa, doamnelor și domnilor. Mamă, deci cum aruncă. Deci orice aș face, dacă cal pe acel bloc de emerald de acolo, o să mă arunce în aceeași direcție înapoi. Hai, dovleacule, hai! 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 Stați un pic să-l sunăm pe Dovlecel. Tocmai acum primesc un apel. Ia să răspundem noi frumușel. Alo, da? Mă scuzați că mă sună cineva, l-am dat pe mute, da? Așa că să vedem. Cine mă sună? Farmer Joe is OP. Hacker. It could be a hacker. I'm 10% sure that it's a hacker. Alo, bună Dovlecelule, ce faci? Bine, faci tu? Eu sunt chiar acum pe SG, te aștept și filmez. Bă, trebuia să începem filmarea amândoi. Da, te aștept oricum. Deci, salută din nou. Salută. Nu pot. Omul trebuia să filmăm amândoi în același timp. Merge și unul așa. odată și altă. Merge și așa, că te aștept. Zi, pe unde ești, ce faci? Zi, nu-ți spusei că mi se închis tableta. Și? Repede să se descarcă tableta ta. Hai, de capul meu, se Când descarcă. intri? Deci dacă Zi-mă când intri. se descarcă și se închide. Zi-mă când intri. Acum, ai răbdare, că instalai Molbizenul, că cu SKE Pro îmi dă timp limitat să filmez, îmi dă vreo... Bine, hai că te aștept acum. Pe SG, pa. Te cheamă Dovlecel zâmbitor, da? Ok, bye. Nu, dacă nu intri în mai mult de 10 minute, închid. Anyways. Let's wait, guys. Și acum ar fi fost să pun o muzică tare, știți? Genul... Stați să caut o muzică tare, băieți. Genul, haideți să punem ce să punem noi. Ce avem pe aici prin playlist. Avem...
Să dăm tare la maxim. Ups. Hai bă, mă ajung să punem ăștia. S-a fucking blocat. Get on song. Mă scuzați dacă s-au de prost. Hacker.